Da, mă, uite-le aici, în curbă, cum au făcut peste dublă continuă. De acolo arde ceva. Bă, băiatul, de ce arde hala aia de tot? Frate, dar ăla cred că e incendiu. Că iese fumul plin, ia. Nu ne întâlnim cu pompierii. Ba, uite, pompieri, bă, nu sunt nebun, arde, frate, aici. Aoleu. Da, uite ce frumusețe. Așa trebuie să arate, tati, un castel. Știți că secretul la tacos e că e musai să te mânjești când îi mănânci. Hai să vedem cât de tare ne mânjim cu ei. Și salutare internet și bine v-a regăsit cu bine, Alex pe motor aici. Suntem la încercarea numărul 2 de a vizita castelul Huniazilor, castelul lui Iancu de Hunedoara, de la Hunedoara, logic. Pentru că astăzi avem o zi minunată de primăvară și nu mai avem absolut niciun cod, nici de vânt, nici de ploaie, nici o urmă de nor pe cer, după cum se vede, numai avionul la care face chemtrails, nu știu dacă puteți voi. Scopul astăzi este să reîncercăm și sper că să și reușim să ajungem la Hunedoara, să vizităm castelul Huniazilor, castelul care a fost inspirație pentru castelul lui Nosferatu, lui Contele Orlok, din Nosferatu varianta 2025, unde regizorul Robert Eggers a ales castelul ăsta tocmai pentru look-ul său, pentru cum arată din exterior, așa extrem de medieval, pentru că este, cum a zis și în timpul trecut, unul din cele mai frumoase castele medievale gotice din Europa și din lume. Și din Europa chiar a fost ales în niște topuri, nu știu câți ani la rând, cel mai frumos castel. Și ăsta e și scopul nostru astăzi, practic, să mergem să vizităm castelul, să-l vedem și pe exterior, dar nu numai, să dăm o tură și pe interior, să vedem ce poți face ca turist acolo și cum poți face tu ca un motociclist, mai ales din zona Clujului, din zona Transilvaniei, dar din toată țara, dacă faci o vizită la castelul Huniazilor de la Hunedoara. Noi acum suntem pe motor, ne-am suit, am băut o cafea, pe motorul din spate e Costin, fericit și el că săptămâna trecută nu a reușit să vină, dar reușește astăzi. Și mai bine că săptămâna trecută nu am reușit din cauza vremii nici eu să ajung, așa că universul le rezolvă pe toate. Și pentru că astăzi nu ne grăbim, asta ne permite ca să mergem pe ruta preferată mie și preferată vouă, sper că și preferată vouă care sunteți aici cu mine pe șaua motorului, pe șaua lui Bela, pe ruta scenică. Ceea ce înseamnă că acum noi plecăm din Cluj în direcția Turzii, cel mai frumos oraș de tranzitat din România, după care o să luăm spre Unirea, Orăștie, Aiud, Alba Iulia, Orăștie, Sebeș, zona aia, toată zona aia, până la Simeria, unde la Simeria o să facem stânga și o să luăm spre Hunedoara, spre orașul Hunedoara. Așa că nu mai are rost să ne lălim, hai să-i dăm apă, paie și bătaie și să avem asfalt uscat așa cum preconizează aplicațiile de vreme. Da, mă, uite-le aici, în curbă, cum au făcut peste dublă continuă. Vă rog, nu faceți de alea. Vă rog eu frumos, nici cu mașina, nici cu motocicleta. Înțeleg, când te ia căcarea și n-ai ce face. Dar totuși nu trebuie să riști viața ta și altora din cauza asta. Și a sezonul 1, episodul 2 din Redescoperă Aiudul, iată ne-a ajuns la o săptămână distanță, o săptămână și o zi distanță, reajuns în Aiud. Din fericire azi avem vreme mai bună, mai puțin mohorâtă decât când am trecut ultima dată, când ne-am întors cu eșecul neajunsului la castelul Huniazilor în episodul trecut. Atât am vrut să zic, că e frumos Aiudul, îmi place. Mai ales citatea asta, ce frumos recondiționate. Și culmea, ar trebui să fac un episod aici, vedeți? Dacă nu ați observat, mie îmi plac castelele astea medievale. Astea sunt singurele pe care le consider eu castele. Știu, îmi spuneți, da, Peleș, Pelișor și alea sunt castele. Dacă voi spuneți, le spuneți cum vreți. Eu nu consider și nu le spun castele la Peleș și Pelișor. Nu zic că sunt urâte, dar nu sunt castele. În capul meu castel trebuie să fie castel după definiția castelului tradițional medieval. Adică arhitectură gotică, chestii de genul ăsta. Huniazii, cetatea Aiudului. Da, uite ce se lucrează aici. Și o să trebuiască să trec cu grijă pe aici.
îmi fură. Ce oficial pot să iau o piatră în pură, dar o piatră în formă de motocicletă, pentru că e prima dată când trec de Alba Iulia. Bine, acum sunt pe citura Alba Iulia, dar e prima dată când trec de punctul ăla, sensul giratoriu de la intrare din oraș pe motocicletă, în sensul ăsta, și de aici pe două roți e totul nou pentru mine. Pentru că n-am mai venit în partea asta cu motorul. Știu că o să spuneți că sunt multe trasee care pornesc din Cluj și vin în partea asta, știu. Și eu vă spun că eu nu le-am făcut încă, dar este timp. Pentru că sunt tânăr și suntem tânări și putem să le facem împreună. Uite, poate asta am așteptat. Să pornesc vlogul, să meargă bine, să facem, cred că astăzi facem 7.000 de abonați. Și mă aștepta să facem 7.000 de abonați ca să venim în sensul acesta. Nu știu dacă chiar vedeți și voi cât văd eu acum, dacă îmi surprinde camera la distanța aia, dar așa un view frumos am în față cu munții, cu meridionalii, direcția asta ce Sretezat și Barângu. E foarte la îndemână, chiar și pe motocicletă, să ai CarPlay în față cu CarPlay-ul ăsta. Că pot foarte ușor să-mi pun muzica, dau un shuffle, dau înapoi Waze-ul și-s gata de drum. Și nu trebuie să opresc, să trag pe dreapta, să-mi scot telefonul, să-mi pornesc muzica, fiindcă am uitat să o pornesc când am plecat, înainte să plec. Și puteți vă luați și voi CarPlay cu 30% reducere, modelul ăsta sau alte modele mai ieftine, folosind codul Alex pe motor. 2 secunde te rețin. Dacă îți place videoclipul ăsta și vrei să mă ajut să cresc canalul, am să te rog să rămâi până la final. Și dacă rămâi, YouTube o să-ți recomande alte 2 videoclipuri de pe canalul meu, din proiectul Alex pe motor, care cred el că or să-ți placă și mai tare. Și ne apropiem de Simeria și în dreapta, ce vedeți voi mic, o să încerc să fac un zoom acum la editare, se vede dealul Simeriei, care mi se pare, pe mine mă impresionează foarte tare. Cred că mi-aduce aminte de Red Rock din Australia și de fiecare dată când o văd sunt așa super hyped up și emoționat tocmai de asta. Păi dealul Simeriei. Nu știu dacă localnicii sunt la fel de impresionați de dealul Simeriei cum sunt și eu. Simeria a fost și este unul din cele mai importante noduri feroviare de la noi din țară. De acolo arde ceva. Bă, băiatul, de ce arde hala aia de tot? Frate, dar ăla cred că e incendiu. Că iese fumul plin, ia. Nu ne întâlnim cu pompierii. Dacă sunteți careva din zonă și știți mai bine ce cu tot fumul și focul ăla, lăsați-mi jos în comentarii, vă rog, că efectiv, uite, iese din toată clădirea, iese fumul direct. Și la minoare, celor, nu știu ce e asta, dar nu cred că ar trebui să iasă așa. Da, mă, uite, se vede se văd flăcări, sau nu? Sau sunt niște becuri? Bă, nu cred, na. Ba, uite, sunt pompieri, bă, nu sunt nebun, arde, frate, aici. Aoleu. Nu știu ce e aici, dar sigur o să vedeți la știri. Până apare clipul ăsta, o să apară și știrile. Deci puteți căuta de incendiu Hunedoara. Și iată, ne ajung și în Hunedoara, care trebuie să recunosc că nu e unul din cele mai frumoase orașe pe care le-am văzut în viața mea. Într-adevăr, nici nu pot zici că e un oraș foarte urât. Străzile sunt mai bune ca în Turda, dar mai rele ca în Aiud. Pentru cine e interesat. Aceste informații sunt pentru cine e interesat să vină la o tură cu motorul până aici. Să zicem așa. Da, într-adevăr, nu e un orășel urât, nu e nicio superbitate de oraș, sunt multe, să zicem, vestigii comuniste, brutaliste rămase, nu mai ales în clădiri. Dar ce ne interesează pe noi e un vestigiu vechi din secolul XV, 1400 și ceva, deci cât 600 de ani, la care o să ajungem înapoi. 7 minute. 7 minute pentru mine, că pentru voi o să ajungem imediat. Să vedem parcarea castelului aici în dreapta. Drăgeți, frate, hai să vedem până acolo exact despre ce vorba. Dacă nu putem, frate. Da, nu cred că putem aici. Da, nu putem. Hai să parcarea castelului și aici.
Supraveghere, toaletă, ATM, tot ce-ți dorești. Uite aici. Cred că asta e o parcare privată pe care și-o făcut-o ei, dar nu ne deranjează, dăm un ban. Mai ales dacă au toaletă și ATM, că aia îmi doresc exact, că nu vin să parchez. Ok. Perfect. Ok. No, am aterizat și am parcat aici. Este, cred că e ceva parcare privată, nu e publică, pe bani, 8 lei pe motocicletă, ceea ce zic că e decent, mai ales pentru că domnul de aici de la parcare și doamna care se ocupă, practic, a fost foarte drăguț și ne-au luat echipamentele, ne-au luat gecile, ne-au luat căștile, să nu le lăsăm pe motoretă, să nu le cărăm după noi și le-au băgat înăuntru la ei într-o gheretă unde este și wc cu 3 lei, ceea ce size nota 10, că nu trebuie să le cărăm, că e destul de cald deja. Poate nu mă știu nici pe mine, că am izmene încă la ora asta și câte grade să afară. 18. 16 îmi zice acum, Costin zice 18. Da, da. Servicii de nota 10 dacă au spațiu de stocare în siguranță a gecilor și a căștilor. Și hai să vedem castelul. Da, poftă bună la sandwich, Costin. Și uite că l-avem în față, mergem pe jos pe area asta. Cred că ultima dată când am fost, am putut să urc cu mașina pe undeva pe acolo sus, dacă mi-aduc bine aminte. N-am mai fost pe la intrarea asta de jos. Și clar nu era așa frumos făcut. Da, uite ce frumusețe. Așa trebuie să arate tati un castel. Acum, again, fără supărare, dar nu pele sau pelișor. Alea-s case mari, nu-s castele. Ăsta e castel. Da, așa acum câțiva ani era mai rău când am fost ora trecută. Că... Păi nu, că eu văd asta ca un avantaj. Că gen undeva în pădure. Da, nu, ce vreau să... Uite, tu, e pisic acolo. Ce vreau să zic e că se vedeau foarte tare fabricile și uzinile alea din partea dreaptă. Se vedea superul că ajungea aici la castel și în față aveai castelul și în spate aveai fosta aia uzină unde am parcat acum, știi? Dar și era și mult mai gol pe aici, nu erau toate chestiile astea. Zici, Costin, să filmezi astea tradiționale de aici la Costel. Știți, Lilo și Stitch tradițional din Hunedoara. Ce mai avem tradiționale de aici? Săbii Lieja de lemn tradiționale din Hunedoara. Sabii de Minecraft tradiționale din Hunedoara. Da, au făcut ceva aici. S-au investit niște bani. S-au investit niște bani și au ieșit mișto. Nu știu musai dacă vă plac toate tarabele și răbuțele astea. Pot să zic că sunt mega fan. Nici nu mă prea deranjează, obiectiv surățele. Da, na, mai bine decât să vadă de răpânătură și gol și gunoaie. Mai bine să astea aici. Și castelul ăsta e mega impunător, e ceva de poveste, la propriu ceva de poveste. Ne-am luat bilete, că e cu bilete, bineînțeles, ceea ce ar și trebui să fie. Biletul e 50 de lei sau 10 euro. Sincer, îl înțeleg pe Robert Eggers de ce l-a ales ca inspirație în Nosferatu pentru exteriorul castelului lui Orlok. Tu ai văzut Nosferatu, filmul de anul ăsta? Nu. Foarte rău. Știi că am venit aici pentru că Robert Eggers a folosit exteriorul castelului pentru castelul lui Orlok. Am auzit. Da, când am venit ultima oară nu era așa organizat, nu era așa de frumos. Și era destul de gol. Era cumva într-un început de renovare pe vremea aia. Și cred că eram singurii turiști, 4-5 oameni în grup. Și uite acum ce un castel adevărat de fairy tales, de basme. Intrare. Hai să ținem intrarea. Intrare, uite aici. Să dăm la acolo la interzis să mergem și noi după. Frumos, am văzut, au pus panouri informative, înveți la ce să te uiți.
E și ceva televizor aici care merge cu povestiri și poze. Costin zici că e din peisaj. Zici că lucrează la castel de 1500 încoa. Mai ales cu mustața lui de Țepeș. Asta e capelă, nu? E capelă, serios? Da, capelă. Capelă. Zice bine, Costin. Uite-l pe Iancu acolo pe geam. Și ca să vă zic cum a ajuns castelul ăsta într-un film de Hollywood în 2024. Deci istoria filmului Nosferatu începe prin 1918, când un regizor german, F.W. Murnau sau Murnau, dacă mă duc bine aminte, a vrut să facă un film după cartea lui Bram Stoker, după Dracula. Și acum am auzit două variante. Ori n-ar fi vrut să cumpere drepturile la carte, ori nu ar fi reușit să le obțină. Aici nu mai este nimica. Ce s-a gândit el? Practic să ia povestea, să nu mai ceară voie nimănui, povestea romanului Dracula lui Bram Stoker, pentru că Bram Stoker era deja mort, numai văduva lui mai trăia. Și s-a gândit să o ia și să o modifice și să facă un film nemțesc. Acum e mai puțin relativ important în punctul ăsta că e nemțesc sau nu, pentru că în 1920 erau filmele mute și alb-negru, logic. Și s-a gândit el, iau povestea, modific niște chestii, care practic e povestea din romanul Dracula de pe Wish, varianta de pe timp. Da? O luat și-o schimbat. Nu mai cheamă Dracula, îl cheamă Orlok. Tot în Transilvania erau doi. Jonathan Harker nu mai e ce era avocat, e agent imobiliar, nu mai stă în Londra. Jonathan Harker stă în Germania undeva, că vreau să facă povestea mai localizată pe Germania, care era piața filmului. Și Nina nu mai era Nina, era Lucy, acum și astfel de modificări. Și văduva lui Bram Stoker a aflat toată povestea asta, că în 1920 lăsa filmul ăsta, l-a dat pe regizorul german în judecată și el a pierdut procesul, fiind obligat să distrugă toate copiile existente ale filmului. Deci asta undeva după 1922. Într-adevăr s-a distrus mare parte din copiile existente ale filmului, dar nu toate. Astfel că, cândva prin anii 50-60, câteva copii au fost regăsite, au reapărut și recondiționate, practic. Hai, că nu cap aici. Și recondiționate, da? Și s-a repus, practic, s-a recuperat existența filmului. Mersi! Și după aia, în 1970, un alt regizor german s-a gândit să refacă filmul ăsta, practic conceptul de remake pe care îl avem și în zilele noastre, și au făcut filmul tot german, deși există dublat în două limbi, și nemțească și franceză, care se numește Nosferatu de vampir. Și tipul care a regizat filmul din 79, practic remake-ul, e Werner Herzog, sper că zic bine numele, actorul și regizorul german, care probabil îl știți, care vă uitați la Star Wars, îl știți din Mandalorian cu I want to see the baby. I would like to see the baby. Și el a făcut primul remake în 1979, parcă a fost lansat, dacă mi-aduc bine aminte. Între timp a apărut o legendă cum că actorul german care l-a jucat pe Nosferatu, pe contele Orlok, în filmul original din 1920, a fost chiar un vampir. Și cumva aproape de anii 2000 s-a hotărât să facă un film care să ecranizeze toată povestea asta, deci un film despre cum s-a făcut filmul original din 22, numai că în rolul Nosferatu chiar joacă un vampir adevărat. Da? Rolul a fost interpretat de William Dafoe și filmul ăla se numește Shadow of the Vampire, găsiți să-l vedeți online, e foarte interesant și el. Deci practic ăla nu e un remake, e o altă poveste a lui Orlok, cum ar veni. Și ajungem în prezent cu ecranizarea din 2024-2025 în funcție de când ați văzut-o. Oficial a apărut în 25 decembrie 2025 al lui Robert Eggers, care îl are pe Bill Skarsgård în rolul lui Orlok.
care e un remake destul de motamo a filmului original, numai că cu unele elemente vizuale, precum designul lui Orlok schimbate, în care din nou îl avem William Dafoe, numai că tura asta nu mai e în rolul lui Nosferatu, lui Orlok, cum a fost în filmul din anii 2000, tura asta e în rolul lui varianta de pe Wish a lui, cum îl chema, vânătorul de vampiri, Victor Van Helsing, mi-am adus aminte înainte să cad. Deci, William Dafoe a jucat și în ăla din 2000, în rolul lui Nosferatu, lui Orlok și în rolul lui Van Helsing, dar altfel îl cheamă acum în 2024, în varianta de Nosferatu, că Van Helsing era numele oficial din romanul lui Bram Stoker. Cam asta e mare povestea și istoria lui. Ajungând la filmul din 2024, Robert Eggers a fost îndrăgostit sau îi îndrăgostit de castelul ăsta, așa că s-a folosit de imaginea lui pentru cadrele cu exteriorul castelului lui Orlok. Deși e foarte interesant că, în afară de imaginile astea, restul filmului, ce a fost filmat în Europa, a fost filmat în Cehia, nu în România, numai efectiv cadrele cu exteriorul castelului sunt surprinse în film ca chestii din România, da? Și Simeon Bogdan, care e cel mai grozav lăutar care încă trăiește. Și chiar e un castel în adevăratul sens a cuvântului. Castel, foarte mulți turiști, mă bucur nespus să văd asta, mai ales că sunt turiști străini majoritatea. Mi-e frică să întorc camera spre mine, că mă tem că așa arăt și eu acum, care n-am mâncat nimic astăzi, că slitrele, numai oasele rămase din mine și mă bagă lângă tipul ăsta. N-am filmat, dar tocmai am citit un panou de la informativ că la masa asta s-a adunat Iancu cu prietenii lui și dădeau un catan de nu e adevărat. No, asta e foarte pe scurt castelul Huniazilor. Vă dați seama că nu pot să pierd timp să iasă un vlog de 3 ore. Sunt multe de văzut aici, deci veniți, suiți-vă pe motoare, suiți-vă pe biciclete, pe mașini și veniți și vizitați. Chiar merită, l-au făcut foarte fain, să prind așa din spate un pic față de cum era acum câțiva ani când l-am văzut prima dată. Strâng asta, ne echipăm, suim pe motoare și mergem să vă arăt și un restaurant de Hunedoara care sper să nu dezamăgească. Veniți exact în parcarea asta și dați-o play, nu fiți cârțari, că oamenii fac un serviciu și îl merită, că motorul stă în siguranță, care e exact aici în fața aleei care duce la castel. Și aici căutați pe doamna asta drăguță care o să vă țină căștile și gecile. Și acum, în drumul spre restaurant, hai să vă zic un pic. Eu am întrebat pe rețele sociale și mai ales pe Instagram unde să vin să mănânc în Hunedoara și majoritatea dintre voi mi-ați răspuns de motelul Cinciș, de la lacul Cinciș. Și da, într-adevăr, m-am uitat pe Google Maps, m-am uitat la review-uri, m-am uitat la meniu, e super fain și super fancy, dar parcă nu am chef în călătoriile mele să mănânc și să văd restaurante așa de fancy. Adică apreciez foarte tare recomandările, sunt convins că e foarte bun ce mi-ați recomandat, dar aia mi se pare un local unde aș merge cu Iulia la cină vineri seară sau sâmbătă seară, nu un local de mâncat la drum. Și așa că am găsit un local pe Google Maps, pe care nu mi l-a recomandat nimeni, dar am văzut pe Google Maps care are review-uri foarte bune, se numește Camarat scris cu capa și acolo mergem să mâncăm de prânz și de mic dejun în cazul meu și sper să nu dezamăgească, să nu pară rău că n-am fost la recomandarea voastră la Cinciș. Hai, ce drăguț e Hunedoara. Hai, aici parcă mai prinde un pic de culoare. Multe flori, multă verdeață. Da, într-adevăr avem o grămadă de clădiri brutaliste, comuniste, dar așa e la noi. De astea săracele scandărăpânate, nu prea sunt făcute hidroizolație, o izolație de exterior, anvelopările, dar no, astea unde sunt făcut mai arată cum mai arată, dar la primul fără anvelopare era cam nasol. Și aici avem un parc frumos. Da, frumos și că Hunedoara. Hai că m-am grăbit un pic. Și pentru asta am venit Crispy Chicken Tacos la localul ăsta care se numește, a zis, Camarad, în centru aici, frumos, pe bulevard. Și cel puțin tacos ăștia din poze arătau super bine. Și vă zic imediat și cum îs. Deci arată super bine. Nu știu cât îs chiar de tacos, lipiile astea, adevărate, dar arată foarte bine. Este ceva sosul casei, care amestec de barbecue cu maioneză și mi-a luat meniu cu cartofi. Și hai să vedem cum îs. Știți că secretul la tacos e că e musai să te mânjești când îi mănânci. Hai să vedem cât de tare ne mânjim cu ei. E o tortilla, dar cred că e o tortilla de aia din comerț, de aia nu prea arată tortilla naturală de tacos.
Bun. Da. Vă zic. De sosul, mamă mor. Nu e usturoi din comerț, e usturoi de casă. Și watch wars. E super bun sosul. Nu m-am mânecat. Am simțit așa super puternic și m-a iritat în gât sosul, dar e super bun. Nu știu care din ele. Cred că ăsta. Cred că e cotonă de usturoi. Da, bun. Wow. Mi-a plăcut. Mai vreau. Rectificare. Încă nu pot să vorbesc. De sosul de pe tacos ăsta alb e cu usturoi adevărat de casă. Gen nu-i maioneză cu usturoi din comerț. Și aia am simțit-o așa. E foarte bun. Chiar e super bun. Deci țineți minte că am Arad în Hunedoara. Deci exact așa cum ar fi trebuit, la tacos m-am mânjit pe mâini de nu e adevărat, trebuie să merg să fac un duș, nu să mă spun să fac un duș. Bă, îs buni, nu e mică deosebit, e lipie din comerț, tortilla din comerț, mică, cu pui crispy, cui nu-i place puiul crispy, cu legume. Ce? Cui nu-i place puiul crispy, mă, să ai... Ah, da. Deci, cui nu-i place puiul crispy? Plus legume proaspete, câteva, nu exagerat de multe, nu, nimic deosebit, bun, dar nimic deosebit, atâta că sosul mi-a plăcut foarte tare, că era mega picant cu usturoi adevărat. No, ăla l-a făcut de la un taco decent la un taco bun sau foarte bun pentru mine. Și cam asta, trebuie să termin cartofii să mă duc să fac un duș. Da, dragilor, eu zic că pentru astăzi e suficient. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos. Dacă ați rămas și nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și eu abonare. Puteți să plesniți butoanele de jos, butonul de like, butonul de share către prietenii voștri, să vadă și ei ce fain e la Costelul Huniazilor, Hunedoara și ce bine se mănâncă în zona asta. Sau ce tacos bun se găsesc aici în zona asta, tacos tradițional din Hunedoara, știți vorba aia. Puteți să sprijiniți și în alte moduri, inclusiv să deveniți membri ai canalului dacă doriți, aveți jos linkul în descriere. Da, cel mai important este dacă ați rămas până aici și vă mulțumesc pentru asta. Nu uitați până data viitoare, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și apă, paie și bătaie și asfalt uscat.